Bună ziua, frumoși mei Capricorn, bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iulie 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Vom începe ca de obicei cu provocarea și cu cărțile de sprijin, da? Așadar, Capricorn, provocarea lunii iulie pentru tine, ia uite, 2 de spade. Ești provocat să nu mai amânui o situație. Tu aici ești pe poziție de defensă, ești pe poziție de protecție, ești pe poziție de nu vreau să aud, nu vreau să văd, nu vreau să mă mișc. Sunt niște lucruri din trecut, avem luna prezentă în această fotografie, sunt lucruri din trecut care te-au afectat prea mult și pe care le tot amâni să le rezolvi. Poate fi vorba despre tot ce implică planul emoțional, tot ceea ce tu amâni din punct de vedere emoțional să vindeci sau să privești cu adevărat acea situație, acea rană. Vorbim despre provocarea pentru voi este nu mai amâna să scoți din sufletul tău ceea ce te face să rămâi în zona de defensă. Da, hai să vedem ce te poate ajuta. 3 de monede. În 2 de spade avem neacceptare. Este vorba despre nu accept să văd ceva. Poate și la mine ar trebui să văd ceva. Poate ești provocat să privești și la tine ceea ce anumite aspecte pe care tu spui că poate nu le ai. Poate fi. Am simțit nevoia să spun și acest mesaj. Am mai sărit 10 de spade aici. Wow! 6 de monede. Rege de monede. Pentru unii dintre voi legat de locul de muncă. Tu amâni să pleci de la locul de muncă la care ești. Da. Aici e vorba despre unii dintre voi sunteți convinși că aparțineți unei echipe sau cel puțin ați făcut un grup de prieteni cu care vă înțelegeți bine și îmi vine să zic singurul motiv pentru care tu încă mai ești în jobul ăla. Pentru că jobul ăla nu este unul în care să te simți bine. Nu. Poate pentru unii dintre voi, hai să spun așa, că există un fel de compensație. Tu stai și de-aia tot amâni, nu vrei să pleci de la locul ăla de muncă. Pentru că poate sunt câteva luni de zile în care ești plătit mai bine și apoi cumva există mereu o dezamăgire. Ori, nu știu, ești ok doar când primești o premă sau, nu știu, de ce simt chestia asta aici. Sau ai un prieten cu adevărat acolo, un grupul ăsta de persoane, cineva este prietenul tău și încearcă să te susțină, încearcă să-ți zică lasă-mă că peste tot e la fel, nu știu, e o chestie aici care te ține pe loc și te face să amâni luarea unei decizii. Dar eu pe tine acolo nu te văd deloc bine acolo în jobul ăla. Nu. Nu văd nicio figură de autoritate care să te calce în picioare cumva, ca să zicem așa, da. Ar putea să fie atenție la anumite, pentru că aici e vorba despre o trădare. Unii dintre voi, probabil că dacă v-ați făcut un grup de persoane, aveți acolo pe cineva care e capabil să vă trădeze sau v-a trădat și voi nu știți, sau aici vorbim despre mă fac că nu văd, privesc în cealaltă parte când e vorba de grupul ăsta de persoane. Ca și cum protejez relația cu persoanele astea. Ca ajutor aici, aceste cărți, dacă ție provocarea este pe partea asta,
să nu mai amâni o decizie, da? Să nu mai stai acolo unde nu ești bine. În primul și în primul rând, Treiul de monede ne vorbește despre o căutare. A căuta ce? A căuta să nu mai lași pe nimeni să te trateze ca și cum ai fi ultima persoană din acea firmă. Pune, cumva, vine să spun, în balanță. Dacă merită sau nu, ca tu să fii cel călcat în picioare. Și atunci învață să te impui, învață să... Ăsta nu se impune, ăsta e realist, ăsta e persoana care zice, băi omule, dacă moneda asta e galbenă, păi galbenă să fie pentru toată lumea. De ce eu să fiu aici negru? Da? De ce pe mine să mă tratați în maniera asta și nu, de ce să nu fie corect, da? Ăsta e corect, ăsta e, zice realitatea așa cum e. E vorba despre a învăța să te impui sau cel puțin a-ți spune, a le spune, da? Realitatea celor care aici te umilesc, care nu te tratează la fel ca pe ceilalți. Pentru că aici asta e problema, din câte observ. Da? Nu căuta sprijin în colegii de muncă care nu fac decât practic să te convingă că dracul e la fel de negru și în alte părți. Eu nu zic că nu e, dar aici e vorba și despre cine este în fața mea, adică pe alții îi tratezi bine, da? De exemplu, dacă trebuie să-i spui șefului, apoi cu ăla te porți bine, cu toată lumea te porți bine, numai pe mine mă calci în picioare. Despre ce vorbim, da? Cam asta e ceea ce vrea să ne spună combinația asta. Dacă vorbim despre celălalt mesaj despre care vorbeam de provocare, ca și cum tu trebuie să ești într-un fel sau altul provocat în această perioadă să accepti ceva din trecut. Poate e vorba despre acceptarea unor hai să spunem așa, tipare defensive pe care le-ai avut și tu în trecut și care probabil că ți-e greu să le vezi în tine. Da. Treiul de monede în acest caz cred că vorbim despre un grup de prieteni, cel puțin pentru unii dintre voi. Sunt persoane în jurul vostru care vă spun anumite lucruri despre voi. Aceste persoane nu aș spune că neapărat au intenția să te facă să suferi. Au intenția să te facă să, într-un fel sau altul, e un fel de provocare ca tu să poți vedea că toată lumea din jurul tău nu-ți vrea rău, ci vrea ca tu să te ridici de la pământ. Vor să te vindeci, să treci peste o anume situație pe care tu te ascunzi cumva după vălul ăsta, da? Deci hai să dau un exemplu ca să mă înțelegeți. Ești singur, ai avut o relație în care ai suferit foarte tare, ai fost dezamăgit, v-ați despărțit, nu știu. Ideea e că ești singur. Atitudinea ta în acea relație probabil că a fost una de victimă. Păi persoana asta m-a făcut să sufăr, m-a părăsit, a fost parașută, nu știu cum zic eu câteodată, da? Mă rog, a fost un nemernic și așa mai departe. De ce să vezi doar ce a făcut celălalt și atitudinea ta a fost una pe negativ, una pe victimă? Vai, Doamne, dar eu nu fac nimic. Și aici vorba despre niște oameni care au tot încercat probabil de-a lungul timpului să spună, băi, da, ok, păi, Gigele, într-o relație nu e vina doar a unuia, ceva ai făcut și tu sau ai avut și tu o implicare. De ce te-a trădat ăla? De ce te-a, nu știu, te-a părăsit? De ce n-a mai funcționat relația? E vorba despre
Hai să încercăm să nu mai căutăm un singur vinovat. Aici e vorba de a accepta, ești provocat să accepti și implicarea ta în acea trădare, în acea suferință pe care ai avut-o. Da? Aici e ca și cum fraza aia lui Iisus care zice: cel care este nevinovat să arunce primul cu piatra. Deci în momentul să deschidem ochii un pic și să vedem, băi, nici noi poate n-am făcut în anumite momente lucrurile cum trebuie, n-am fost așa de corect cum ne place nouă să zicem că suntem și am avut de suferit, dar nu, da? Deci ești provocat să accepti și o fațetă în care și tu ai participat, o fațetă a ta în care și tu ai participat la propria ta suferință, da? Pentru că e ca și cum aici ceea ce dacă tu reușești să accepti aici, tu vei reuși să-ți redobândești cumva echilibru și să reușești să fii corect și just de acum înainte și față de tine și față de ce are viața pentru tine să-ți ofere și față de, e ca și cum aici vei crește, se va naște un nou Capricorn, așa, domne, corect, cu capul pe umeri, cu picioarele pe pământ, în care matur, în care va ști cum să intre într-o relație, va ști ce să accepte, va ști ce să ofere, va ști ce trebuie să primească într-o relație. Deci aici e vorba despre, ești provocat să vezi anumite lucruri ca tu să poți să te faci mare într-un fel sau altul. Nu mai știu, cred că am mai văzut aspectele astea cândva la voi. Nu mai știu în ce lună, dar îmi sună foarte mult ideea asta. Hai să vedem care e surpriza. Surpriza lunii iulie. Sunt foarte multe cărți, nu vreau decât una, două, cel mult. Acum au sărit 4. Nu. Mai amestecăm un pic. Capricorn. Ok, avem una. Ia uite. Surpriza 10 de bâte. Și 10 de bâte l-am tot văzut la voi. 10 de bâte poate fi o perioadă stresantă. Nu știu dacă neapărat putem să o numim surpriză. Ar putea să fie surpriza că unii dintre voi se termină pe o perioadă stresantă. 10 este numărul care închide, da? Ne arată un finish, ajungi în sfârșit la liman, să zicem așa. Poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, insist să simt, bine insist, nu știu, eu asta simt, că surpriza vine pe parte de nervi, îmi vine să spun. O perioadă stresantă. Nu știu, hai să vedem cu ce vine acompaniat 10 ăsta de bâte, să vedem despre ce e vorba. Ok, au sărit două cărți. Prima carte, Nebunul, foarte interesant, a tot sărit Nebunul ăsta, 9 de bâte, e ok. Ok, și mai avem 3 cărți, 10 de spade, foarte relevant, Moartea și 2 de monede. Îmi place ce văd la voi. Acum e vorba despre, domne, dacă e cu stres, să fie cu sens, îmi vine să zic. Dacă surpriza este una, hai să spunem așa, pentru unii dintre voi ar putea să fie neplăcută, da? Să zic, aoleu, iară trebuie să, iară o perioadă neplăcută, iară multe obstacole în viața mea, iară de câte ori vreau să fac câte ceva, trebuie să vină ceva. E ca și cum niciodată nu scapi de una că intri în alta, cum ar veni, da? Dar nu este vorba despre asta aici, totul are un sens. Aici vedem că sensul îl dă închiderea unor capitole sau terminarea unor perioade greoaie pentru tine, perioade care te-au pus la pământ, perioade cu multe obstacole într-adevăr, dar perioade care sensul lor este să te schimbe. Cum să te schimbe? Să te echilibreze. Deci aici e vorba despre, doamne, dacă până acum în viața mea am făcut exces de cârcă, pentru că se vede foarte clar această poză, da? Am făcut exces de cârcă, am muncit prea multe ore, m-am neglijat pe mine, da?
Am făcut ce trebuia să facă alții și am luat tot eu asupra mea. Sistemul nervos mi-a fost dat peste ca vin, deci 10 de bote ne arată că vin dintr-o perioadă stresantă. Surpriza este, ar putea să fie surpriza faptului că se ajunge și se termină acea perioadă greoaie, îndrăznind să mă eliberez de toate năravurile. Deci am văzut, repet, am mai văzut acest aspect la Capricorn. Dacă tu până acum ai avut exces de toate, de muncă, de responsabilități, dezbară-te de ele odată pentru totdeauna. Mi-aduc aminte perfect aceeași frază am zis-o și la, cred că la etalarea din iulie, dacă nu mă înșel. Deci aici vorba despre îndrăznești odată pentru totdeauna să renunți la năravul ăsta de a lua totul asupra ta. Ajunge. Pentru că după aia zici că vezi, Doamne, Tu ești singurul care ai obstacole, că nu scapi de una că dai în alta, ești singurul care tot timpul ca și cum le cauți. E ca și cum le cauți singur cu lumânărica. Ajunge. Ridică-te odată, renovează-te odată, renovează-ți mentalitatea că totul în viață trebuie să fie echilibrat sau în echilibru. Toate aceste perioade în care tu ai intrat dintr-una într-alta au scopul să te trezească și să vezi odată pentru totdeauna că nu sunt bune excesele, domne, că nu e așa de greu de înțeles. Da? Deci totul trebuie să fie fluid în viață, în echilibru. Dacă eu îmi iau toată responsabilitatea lumii ăstea pe umerii mei, e normal că eu sunt la pământ. Unde ar trebui să fiu? În nori? Nu, n-am cum, eu cad, mă îmbolnăvesc. Da? O iau la cimitir. Și aici ideea nu e asta. Ideea e să-ți dai seama că tu îți provoci toate aceste lucruri în viața ta. Și moartea zice nu. Toată durerea, toată perioada stresantă, toată partea ta psihologică care a fost pusă la încercare, stresată, nu știu, ațățată, provocată, da? Are scopul să te repună pe picioare. Nu mai refuza, îndrăznește o dată pentru totdeauna să renunți la credințele de că cu cât faci mai mult, cu atât o să fie mai bine. Nu, este doar sunt doar bariere pe care ți le pui singur în avansul drumului tău în viața asta, în această viață. Și aici vorba despre, e foarte clară. Da? E posibil ca unii dintre voi să fiți așa surpriză, din nou puși într-o situație care să Dumnezeu, Universul, numește-l cum vrei tu, să vadă dacă într-adevăr mai poți să mai duci și pe asta de data asta, ca să te trezești odată, da? Posibil să fie asta, e pentru unii dintre voi. Atenție mare la cei care vă regăsiți în această situație. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.